Bună dimineața, prieteni! Bună dimineața! Am venit la patrona, uite, îmi face micul dejun la ceaun, prieteni. Fac ciorbă de vită la ceaun. La ceaun îmi face micul dejun, patrona. Da. Ia să vedem ce mi-ai pregătit la micul dejun aici. Vine mețală, uite, mă sculai de dimineață. Și cum vine mețală? Ce vine mețală? Ce ai făcut acolo? Uite, tocană. Tocană? Tocăniță, mamă. Bagă-mi și mie atunci aici, patronă, na? Bagă-mi aici. Stai, stai, stai puțin așa. Uite. Ia, să bărțăm apa din fudulile astea, nu așa. Nu, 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 nu. Da cum? Îmi băgăm în cratița asta, dar bărțu din apa aia. Doamne, ferești. Păi gustul ăsta. Ai bagă atunci asta. Uite, așa să faci. Doamne, zi-tu-și toată. Gata, trebuie să iasă să mâncă aici. Ai distrus toată planeta, patru ani. Ce planeta? Păi mănânc eu atâta de mult. Cum mănânci? Cum mănânc? Dar ce să-mi faci? Mănânci. Păi și ce mi-ai făcut acum la micul dejun? Ce mănânc? Pâine ai? Pâine. Mamă, ce-au mai distrus asta. Ce mămăligă să mai fac, patru ani? Tocare de dimineață, prieteni, uitați. Dar să cumperi ulei de mărline, ca să nu mai folosești asta. Aveam ulei de struguri de aici. Și sus, ulei de mărline, ăla poți să mănânci. Până ai tu, aveai o sticlă și tu aici, n-ai? N-am, nici. Și oțet de mere. Să știi să cumperi. Am adus oțet de mere. Căruță de făi. Am, dar nu mai sunt, au dispărut cu bulion, cu tot. Cine, Marița distruge mult când... Păi dacă pune, că-ți băluci și mi-a mâncat 4 cutii de bulion, 4 sticle mari. Marița folosește prea mult. Și acum uite ce mi-a pregătit patrona. Mi-a pregătit futurii, prieteni. E mugur, mamă. Gata, patrona. Le-ai oprit acum, da? Îți pun să mănânci? Da, punem, hai. Nu, ia punem cratița asta pe masă, că vreau să mănânc tot. Doamne, să mănânci tot, să nu mai mâncăm și noi. E de aia păi nu mai mănânci și tu, că tu nu mănânci. Eu nu mănânc, mamă. Să pusem noi ăsta. Ia să vedem. Ia. Ia, patroană. Ia. Ia să vedem ce pâine. Adă-l cu aici, adă-l cu aici. Adă-l să mănânc afară. Afară le mănânc, nu mănânc acolo. Hai bine, bine. Hai să pun pătrunjel. O, bagă, bagă. Bagă pătrunjel și la tine acolo. Nu tot, nu tot, ca să lași și ție. Pătrunjelul, dar nu era... Ce? Tot, că nu mai ai pus. Tot, na. Păi nu era și de ăla, cum se cheamă? Ce ăla? Cum se cheamă patru ani, Leuștean? Băgă și Leuștean, hai. Să nu te arpi patru ani. Nu mă arpi, luai pe tocătorul ăsta. Așa? Hai. O, mâncăm frumos la masă, în curte. Hai, am stat destul întins la pușcării. Ia uitați, prieteni, da. Și aici farfuria mea. S-a dus farfurie. Cum s-a dus farfurie, patron? Ia să vedem, prieteni. Am adus farfurie, patroană. Ia să vedem, prieteni. Hop. Acum să mâncăm micul dejun. Ia să vedem. Să vedem ce e la micul dejun aici. Mamă. Pudurită curcan, prieteni. Ia-o. Ia să vedem. Mamă. Deci eu mi-am pus cât mai multe pudurii, prieteni. O pune, că nu mănâncă nimeni, da? Ia. Pune salată. Ia vedeți, prieteni, ce e aici. Ia vedeți. Pudurii de curcan. Deci tocăniță de pudurii de curcan.
Vă spun sincer, cine mi-a făcut-o, a pregătit-o Luci. Luci. Deci Luci a pregătit-o, vedeți? La ceaun aici, fudulită curcan. Tocăniță de fudulită curcan. O, vedeți? Vedeți, prieteni? E, acum trebuie să aranjez telefonul și eu. Deci, fudulie de curcan. Deci, gata. Ia să vedem dacă vine Luci aici. Nu, să nu-i spuneți că filmăm. Ce e, patroană? Mamă, abia aștept să mănânc. Ce e, patroană? Mănânc și eu, mamă, golea. Patroane, dar nu-mi dai și mie puțin în salată? Îți dau, dar eu mănânc și eu, culeaua. Ce? Puneți culeaua. Pe mai aici, să te vadă camera. Pune salată, unde să mă mănânc? Stau aici, pe scaunul care te mă păi da, dacă stai pe scaunul, stai în dușmănie. Doamne, nu mai păi vrei să mănânc. Păi stai să filmezi și eu, că n-are cum să filmeze telefonul așa. Nu mai vrei să mănânc. O să mă mânjer de dulce. Nu. E, și telefonul cum te vede? Mă pun acolo, dar miroase de dulce acolo. Nu, acolo pune-te. Doamne ferește. La piață acolo. Mamă, zici că e... Zici că e miel. Poftă bună, prieteni, să mâncăm și noi. Eu mănânc tocană de post. Până n-am băgat carnea, mi-am luat de acolo. Eu mănânc fudulile. Până n-am băgat fudulile. Fudulile de curcan. Mamă, ce bună e. E bună, bună. Vrea să mănâncă și Alin de asta. Dar el nu mănâncă de dimineață. Îi face tate, mama. Mănâncă David. Unde e David? La Sunău. N-ai numărul lui. E telefonul la filmare. Mănâncă și niște fudulii de astea. Mulțumim, mă, dea Dumnezeu sănătate. La nepoi, la copii, că n-ai făcut mâncare. Unde prea e Luci. Da. Bun. Mic ajun, prieten. L-a pregătit Luci, sora mea. Uitați, s-a făcut la micul ajun. Pe cuvântul meu de nu bune, de tot. Mănânc farfuria asta și aș vrea să mai mănânc una. Dar n-am voie să mănânc atât de mult. Uitați, fudulit de curcan. Să vină și Alin să mănânc așa. Bună. Patroană? Da. Parcă mergeau și niște roșii românești. Cu niște brânză, cu niște alea. Bine că mi le-ai pus în frigider și nu le mănâncă nimeni. Nu ce salată, e salată. Unde? Să aduc brânză, mă duc. Nu. Hai? Mă duc eu dacă vreau. Patroană? Da. Că mai venit camera, mami. Să nu mai aud nici aia. De ce? Să nu mai aud, nu-i bună. Am aflat eu că vrea să vină. S-a uitat după Alin. Păi de unde știi? Să-mi facă cârcot. Păi poate te-a mințit Cătălin și cu Anca. Nu minți, oficial. Hmm? Poate oficial a mințit. Nu știm dacă e adevărat, patronă. Nu trebuie să ne mai luăm după lume. Auzi că vrea să le-a pe Pintea. Dar dacă le-a pe Pintea, o iau eu pe Emi. Și gata, fac hit cu Pintea. Ai vezi, îți dă seama. Că el a luat-o și el pe Dana. Mă dă mie pe Emi. Că eu mă înțeleg bine cu Emi.
se înțelege bine Emi și cu tine? Nu-i bună nici Emi. Am chemat-o la curățenie, n-a mai venit nici aia. N-a mai lăsat-o pintea, dar bine. Înțeles? Dar cred că n-a mai lăsat-o aia de la Caraula. Da. Ea n-a mai lăsat-o, nu? E dușmănoasă aia. De la Caraula? Da, Olga. Stă acolo să pună coperiș. Cred că e cea mai dușmănoasă pe tine. Da. Dar știi ce pune acolo? Are Bogdan, are un hambar de la patroană, de, cum era la CAP-uri de mult. Ce hambar? Și el îl aranjează că în caz de o dă ăștia afară din chirie, că n-are bani să plătească, se duce să stea la Caraula, în hambar. Să facă ce vrea. O să vadă ea ce avem de pace, să vadă ea are bani să ia. Ce? Să vadă. Ea nu s-a dus nici la cătă să-ți dirigească, mă, și ia copii, asta e femeie. Să se uită la casă, că nu-i tot acasă, să uită la copii ce are, dacă are mâncare, dacă are ceva. Ea nu s-a dus deloc. Păi pe ea nu interesează patroana. Interesează... Să fie ea și cu Bogdan bine, fotomodelul. Ea interesează numai iubire, mamă? Păi proastă dacă interesează numai iubire. O femeie care interesează numai asta nu-i judecă capul. Orda, de ce o minți pe mama? Ai zis în fiecare zi că vii, că vii. Și ai plecat la Caraulă. O femeie care are numai gândul ăla înseamnă că nu-i judecă capul. Păi până la urmă, de ce te minte patroana? Păi de ce? Auzi că nu i-ai dat galben de ea. Nu-i dau nimica. La cine să dau banii mei? La oameni nebuni? Nu mai spune bagănul. Uite, am mâncat toată farfuria de tocană, de pudulit, de curcan. Dar cum să ne luăm ulei de mazline? Noi n-avem voie să mâncăm ulei de ăsta. Păi avem ulei de studiu. Mănâncă acum. Mâncai prea mult. Mă, patron, eu trebuie să plec la București. Du-te unde vrei. Nu? Asta mă, patron, nu ai plec de la mine de acasă niciunul. Hai cu mine. Nu mai. De ce? Eu de la mine de acasă mă sunt bine. Păi eu nu mă simt bine, patron. Ies în curte, filmez, fac mâncare. Mă plimb. Unde să mă duc? Să stau în broc. Ne-am putrezit în brocuri. Doamne! Patroane, da. Tu vrei să fii vedetă, eu nu mai vreau. Ai vrea vedetă să fii. Eu sunt vedetă de pe timpul lui Ceaușescu, mamă. Nu da. Sunt de acum. Păi și ce vrea Nelson Mondialul ăsta? Eu nu sunt de acum. Păi Nelson Mondial auzi că cele vedete de pe timpul lui Ceaușescu. De pe timpul lui Ceaușescu, când lumea n-avea mâncare. Pudulit de curcan. N-avea nimic, prieteni. Eu cu bărbatul meu luam pe cartelă pâine, am adus de la București cu staci și salamuri de-am făcut nunta pe timpul lui Ceaușescu. Să vedeți nunta filmată pe timpul lui Ceaușescu. Nunta cui? Păi nu mai țin mintea cu ea. A ta? Cui? Cred că ta. Cu Maria Cornescu. Cu cine am făcut? Cu Luci ori cu tine? Cu Maria Cornescu. Cu Luci. Cu Tiberiu Ceea. Cu Luci. Da. Pe timpul lui Ceaușescu, prieteni. Patronă, de-aia e adevărat că tata lui Anca era bulibaș la Băilești? Nu știu. Cum nu știu? Era cioabă, nu tata lui Anca. Era cioabă ăla. Domnul Mătază. Cioabă era. Bulibasa la adică Băilești. De la Băilești. De la Băilești, îl știe toată lumea. Ăla era finul nostru. E botezat de socul meu. Cioabă era. Și Cătălin, africanul ăștia, nu sunt nimic, a? Cătălin acum e acolo, în Parlament. Prietenii mei, te vă pup, Cătălin, da. Africanul, Bobo, Birea, toți, Ion.
Vă pup de la Băinești. Sunt nepoții noștri. Aia sunt prietenii mei, patroană. Sunt oameni bogați și ei. Da. Mama, gata, mulțumim. Eu mâncai să mă apuc de mâncare aia, că s-a opărit prea de tot. Patroană? Da. Am mâncat o farfurie, nu? Au, ai fapt cu prea Ai spart telefonul! Bă, că nu se spart. Ale. Ai spart telefonul? Bă, că nu se spart. Cum nu? Nu. Se spart și auzul ăsta, bă. Ai dat cu telefonul jos, patroane? Asta bine că nu... Dar de ce miști tu masa de a-i da cu telefonul jos? Uite să iap ceaunul, că nu e nimeni. De ce faci așa ceva? Uite. Ce uite? Trebuie uite, cade pe tine. Cade pe tine. Să cade. Că vreau să-ți muncesc eu. Eu vreau să muncești? Da. De ce nu mă lasă pe la București, rămâi singură și nu muncești nimic? Da. Hmm? Ce te-ai apucat tu acolo? Ce-mi trebuie mie să-mi faci? Atunci dau la nevoia și fac mâncare, o pun în porbagaj, să vezi ce fac. Hai! Fac mâncare, o pun în porbagaj și dau la nevoia. Păi de la nevoia că uite, eu am mâncat de astea, patroană. Așa. Pudulit de curcat. Gata. Fac mâncare și o dau la nevoia. Hmm? Da. Ei, te rup și lingura cu asta. Patroană. Poți să mai îmi spui și mie despre această femeie? Despre familia lui Anca, cum era la Băilești? Eu să nu mai aud acest nume, păi nu, să ne povestești și nouă. Vezi că dai cu aia jos. Lasă-mă că nu mai povestesc, nu mai adă minte. Bagă cuțitul în ea că dai cu aia jos. Nu mai mă enerva că fac și eu mâncare acum. Păi patroană, vreau să-mi spui și mie cum era. Ce faci patroană acolo în mizeria asta, faci mâncare? Du-te în curățenia ta la apartament acolo. Du-te în curățenia. Hai să mă duc la București. Du-te acolo la... Pun acum. Păi da, dar nu mai vorbi ce nu trebuie, că n-am bani. Dăm niște bani, doi galbeni și mă duc. Eu nu mai dau bani, nu mai am bani să mănâncă femeile de pe drum, de pe stradă. Care femeile? Femei de pe stradă, eu nu mai am bani să dau. Au, patroane. Da. Lasă cu femeile de pe stradă. Am mai dat cu telefonul jos să spați telefonul. Uite ce coadă e aici. Ce? Uite coada de la biță. Coadă, de la oaie, cred că. Asta pun în pungă, că o mănânc eu după pași. De la oaie, hai pune acolo, păi mai pune acolo, că nu... lasă vine domnul Papi, lasă vine Papi. Păi unde-i Papi? Păi de cine ai lăsat mai multe, de vițel asta? Da. Păi nu pot să-l fac... băgăm cu usturoi, cu astea, facem la ceaun. Da. Aia de porc unde e, că aveai și de porc. Lasă, că cine mai mănâncă și de porc acum? Bun, lasă că fac cu Papi la ceaun, lasă-o aici. Până vine domnul Papi, o să-l sun acum să văd unde e. Omul cred că are treabă. Nu, a fost la filia și acum vine. Puteamă-l încoace, de ce să muncesc eu atunci? De ce mă pui pe mine păi să muncesc? Păi de ce ai muncit tu? Să fac treabă, să-ți băi, patroană, dar pe bune, uite-te și tu ce a ieșit asta. Ia, sună pe Papi. Ai mai mâncat și eu ăsta. Că și așa mă doare capul. Hai, mai mănânc fuduria asta, prieten. Cheamă pe Papi, că nu mai pot, gata, mă doare capul. Patroană? Da. Spune-ne și nouă. Familia lui Anca, cum era? Nu mă interesează de acest nume. De acest nume te rog frumos să nu mai povestești. Vreau să spun ceva. Nu mai povesti de acesta femeie, gata. Ești liber. Bine, dar dacă nu de acesta femeie, povestește-mi ceva de sâcă, pisâcu. Nu, nici de ăla. Nu mai aud nimic. Păi, ci că de mult îl chema sâcă, pisâcă. Nu, nu-i certa cu mine, m-a sunat. Păi, dar de ce? A zis că îl chema sâcă, pisâcă. Uite, dă-i drumul furtunul aici, nu scoate ăla. Unde? Uite aici, dă-i drumul, dă-i drumul rubinet. Da, drumul robinetul aici? Da. Robinetul aici? Da. Gata. M-am spălat. Ara, ara, da. De ce? Unde duci cu ăsta? Da. Patroane, n-am pe ce să mă șterg. Mă șterg iar pe astea de la scaune.
Patroane? Da. Zine și nouă ceva de sâcă pisică. A? Haideți să vedem ce face patroanca. Patroanca, ce faci? Tuciu? Da. Mă. Da. O patroană poținel. Da. Sunt albie, ai să lovești? Da. Mai sunt albie, ai să lovești? Da, catar mai. Mă, patroană. Are legea. Păi ce faci în mizeria asta, speli? Eu așa sunt învățată, de țară, nu sunt de oraș. Eu sunt femeie de țară, gospodină. Sunt gospodină, nu sunt de aia de oraș cu buzele făcute, cu ochii făcuți. Păi, patroană, tineretul, acum asta e? Asta e tineretul nostru. Patroană, dar eu vreau să vină cameraman mii să ne filmeze. Nu mai vreau. Băi, patroană, păi de ce nu mai vrei? Bă, când auzi să Anca să velinasă. Cum să velinasă? Am văzut aseară pe asta. Păi ce treabă are Anca? Să supărați, și o Alin să supără. Ei, lasă, că retrece. N-au de ce să se supere. Și o Alin zicea că a pătimit după tine multe, el nu mai face să mai stă, să mai pătimească, că a tras mult în casă. Da, dar uite ce vreau să le fac. M-a rugat David să le las ușa asta deschisă. Da. Dar eu vreau să le arăt aici la prieteni. Uitați, prieteni, ce fac. Aici fac gard. Fac gard aici între case. Aici zidesc cu BCA, aici, ca să nu mai bea acces, ușa asta, am să o închid definitiv, ușa, și mai fac aici, ia uitați, acolo la